Primul pas vom începe prin împingerea cuticulei. Punem pusherul lipit de placa unghială și venim și împingem în dreptul sinusului. Tragem de faldul proximal, iarăși vom împinge ușor cu pusherul până în celălalt sinus. Dacă nu s-a desprins bine, vom reveni. Aveți grijă, trebuie să intrați foarte, foarte bine cu pusherul sub eponichium. Începem din axul central. Tragem de faldul proximal, intrăm cu bitul pe dedesubt și mergem ușor cu bitul înclinat spre exterior. Trag și vin ușor. Acum vom tăia cuticula. Eu sunt stângace, așa că voi începe din partea stângă. Voi intra cu lama de jos pe sub eponichium, iar deasupra vin și calc. Deschid foarte puțin, mai merg un pic și calc. Mai merg un pic și calc. Și tot așa. Deschideți vârful forfecuței foarte puțin și mergeți ușor. Nu am putut ajunge până în partea opusă, deoarece suportul pe care este așezat telefonul este fix lângă mâna mea. Îndepărtăm și pielea uscată. Vin și aplic un strat de Rubber Base Gel. Uscăm 30 de secunde. Acum voi lucra cu Perfect French Primadonna. Vin și aplic un strat periat pe toată suprafața unghiei. După ce am aplicat un strat periat, vin și iau materialul sub forma unei bule. O descărcăm în mijlocul unghiei, tapotăm ușor, vin până în apropierea cuticulei, vin ușor, acum vin și verific blicul. După cum vedeți, am blic, gelul s-a aplicat perfect. Acum depinde de clientă. Dacă îi place culoarea, îi puteți pune top. Dacă nu, îi puteți aplica culoarea peste. Eu îi voi aplica o culoare. Voi folosi de la Molilac 227. Apropo de asta, toate produsele pe care eu vi le folosesc, vi le voi lăsa cu link în descriere. Vin și aplic primul strat, un strat periat. Uscăm 30 de secunde. Acum vin și împing eponichiumul și vin cu stratul 2 de culoare. Vin cât de aproape pot, trag
Acum întorc pensula. Eu am atins un pic aici, așa că voi șterge. Cu ajutorul unei pensule subțire vin și iau foarte puțină culoare pe vârf, după care vin și bag culoarea sub eponichium. Mai iau puțin, trag de fald și vin și bag culoarea sub eponichium. După care uscăm. După ce s-a uscat, vin și împing iarăși eponichiumul și vin și aplic topul. Voi aplica un strat speriat până în apropierea cuticulei, trag iau o cantitate mai mare, o pun în mijlocul unghiei, în centru, merg cu ea spre cuticulă, ușor spre falduri, dar nu de tot până jos. Trag spre vârf, întorc, apoi usuc și asta este tot. Vin și verific blicul, uitați ce blic frumos are și usuc pentru 1 minut.